În ședința ordinară a Consiliului Județean Maramureș din luna august a fost aprobată repartizarea sumelor reprezentând forme de sprijin pentru unitățile de cult aparținând cultelor religioase recunoscute în România. 1,5 milioane de lei se vor aloca acestora, suma urmând să fie distribuită în cele peste 150 de parohii și mănăstiri din județul Maramureș. De asemenea, 500 de mii de lei vor fi alocați ca sprijin financiar pentru întreținere și reparații la bunurile aparținând cultelor religioase, bunuri care fac parte din patrimoniul local, național, universal, mondial. Reprezentanții Consiliului Județean Maramureș au arătat că această inițiativă, pornită în anul 2018 de a aloca fonduri pentru întreținerea și reparația unităților de cult, reprezintă un act de responsabilitate în ceea ce privește conștientizarea importanței acestor valori ale patrimoniului cultural.